și bunul Dumnezeu, privea cu moare Fiul Său. Pentru mine, pentru tine, pentru noi a cumpărat și-o cale de bani. Pentru mine, pentru tine, pentru noi Domnul Iisus viața și-a dat. Aia spălborente atâtai, i popikaj, i privikaj, da znaju znova, a nova gore, da šestja noćna sasvim njegove. Aja spălborente atâtai, i popikaj, i privikaj, da znaju znova, a nova gore, da šestja noćna. Što?